Urmează să începem blocul în curând. Care crezi că o să fie cea mai mare dificultate pe care o să întâmpinăm acolo? Noi trebuie să spunem și clienților, la bloc avem parcare subterană. Orice problemă ar avea se poate rezolva. Pentru mine e o provocare orice lucrare. Adică nu văd. Nu mi-e teamă de asta. Avem totul. Suntem pregătiți, avem două echipe de profesioniști. Nu avem de ce să ne facem griji. Care sunt etapele după ce am săpat și am ieșit la cota zero cu blocul? Până în etapa respectivă presupun că vom fi cu casele ridicate. După ar trebui să dăm niște cote, să vedem sistematizarea, o să ne ajute și domnul arhitect. Atunci vom vedea. Pe parcurs încă le discutăm. Știi foarte bine cât de important este pentru noi respectarea graficului de execuție și a termenelor. Ți-e teamă că nu ne vom încadra în termenul de decembrie 2025 pentru livrarea acestui proiect? Nu. Avansăm. Deja avansăm foarte mult. Ținând cont că e vremea foarte bună, ne lasă vremea. E important să vadă că suntem serioși și că ne ținem de grafic și că livrăm ce promitem, că despre asta e vorba. Mulțumesc, Mădălin! Mulțumesc și eu! O zi cu spor în continuare. Mulțumesc mult, numai și bine, vedem ce mai povestim.